tuturor, eu sunt Aria și astăzi o să vă învăț cum să faceți o cameră de fete în Minecraft. Bun, să începem! Prima oară luați pat. Bine, puteți lua orice culoare, eu iau așa mov deschis. Mai trebuie să luați un sugar box. Orice culoare doriți, eu voi lua tot mov deschis. Mai aveți nevoie și de un lemn, orice culoare, eu zic orice fel, eu voi lua de bărci. Mai trebuie să luați Doamne, cum se numește, haine de piele. Mai trebuie să luați un ceaun și o găleată cu apă și culoare. O culoare, orice culoare. Eu fac așa toate să se asorteze. Și eu o să mai iau și un armor stand pentru că chiar ne trebuie pentru asta și niște cărți, atât. Niște blocuri. Atât vă trebuie, nu vă trebuie multe. Scuzați-mă, domnule Cal. Puneți 2 paturi. Puneți mobilă. Puneți aici ghiozdanele. Nu contează. Eu le zic ghiozdanele pentru că na. Așa. Vă puteți face mult mai mare, cum doriți voi. Eu voi face așa, pentru că așa arată bine, așa arată foarte bine și frumos. Bun. Iar acum stați un pic, vă rog. Așa, luați sticla, armor stand-ul și ceaun. Puneți aici, puneți asta, apa, puneți colorantul și puneți hainele. Bun, aici puteți pune câte doriți voi. Eu voi pune 2, pentru că sunt 2 paturi. Așa. Mai puneți toate hainele. Așa. Și gata. Până acum așa arată. Acum o să vă învăț cum să faceți un birou pentru camera, ca să arată foarte bine. Aveți nevoie, pentru birou aveți nevoie de niște slaburi. Eu voi lua slab de spruce. Așa, acum trebuie să mai luați așa de aici orice floare sau plantă doriți. Eu voi lua o plantă, mai bine, un copacel micuț. Nu știu dacă încape, n-am încercat asta, dar nu. Așa. Un ghiveci, eu zic ghiveci, pe română zic. Așa și o scară din asta, pentru că nu există scaune în Minecraftul original, cred, nu știu. Bine, eu joc pe Minecraft pe
versiunea 1.14, v-am mai zis asta, cred că o dată, într-un alt video. Voi face cam atâta de mare, nu va fi mare, puneți aici chiveciul, un copăcel și puneți un scaun și cam așa se face o cameră. Sper că v-a plăcut cum am făcut, să dați un like și un subscribe. Eu am fost Daria și da, pa!